No, shh. Hey. Lucky. Un pică pe mine la stomac. Dar super mare. Fui pe mine. Și ce ajunge să digere de limba prin cale. Și scuip așa un ghem? Chiar scuip un ghem? Da. Și ai găsit? O, da. Aveam acasă cutie de Și cum arată? E așa cum e căcat. Da. Dar de ce faci așa? Se spală? Nu, nu prea place de asta. Asta e de ea. Dar dacă prinde un râu, chiar se bagă în râu? Da, că iară. Lucky! M-a tropit! De ce îi dai pe față? Să bea. Da, am văzut. Cu capul în jos. Și ce Și înseamnă? împinge mâncarea din gușă în stomac. Că el gen nu mestecă deloc, nu? Eu vreau să văd când își ridică partea de sus a ciocului. Uite. Uite, aia împinge mâncarea când face Da, așa? împinge mâncarea în gușă. Din gușă în stomac. Și cum își ridică partea de sus? Eu aia sunt curioasă de mor. Da, nu, numai când se joacă. Își ridic un pic partea. Ce drăguț. Hei! Hei! Nu mă ciupiri! Mă doare? Nu. Hai, ciupirește-mă. Hai, ciupirește-mă. Hai, ciupirește-mă, nu vrea. Nu se face cu una picioare dacă vreau să spăl. Hei, turbatule! Păi și păsările... Cred că mănâncă de pe pumpișatul, dar... Dacă așa afară nu mănâncă. La asta cum îi puneți numele?